Vii din Maramureș, hă? No. Știam un cuvânt în limba voastră. Cum dracu era? Chiurtoșcolac. No, hai că mă duc să fac niște sarmale. Da, cel mai bine așa. Auzi, dar pe limeni știi să faci? Da, mă, da. Nu, păi mâine pe la prânz așa, cred că mă găsești la obor. Da. Ia, hai că mi-a venit client. Hai, pa. Morning. Vezi moșul ăla. Ce zici acolo? Vezi moșul ăla. Da, iubire, da, facem cum zici tu. Vezi moșul ăla! Dar cum ai știut că e acolo? M-am uitat pe geam. Doamne, mai e și clar văzătoare. Mă, omul lui Dumnezeu, înțelege, n-ai cum să faci ciorbă fără apă, ți-am spus de atâtea ori. Da, mă, da, păi de unde știi tu? Păi n-am fost dracu și eu în armată atâta timp, am fost și eu bucătar acolo cu acte în regulă. Unde dracu ai fost, mă, tu în armată? Câți ani ai tu? Am 18 jumate, dar m-a dat tata în armată la 14 ani ca să facă bărbat din mine. Și uite ce a ieșit. Și dacă mâinile noastre ating alte mâini, eu cu brațele mele... Bună ziua, familie! Ia uite-l pe ăsta ce bine dispus e, dar ce-ai făcut, mă, la muncă? Ai călcat în căcat? Domnilor, țin să vă anunț că mi-am găsit nevastă, gata, mă însor. Aolo, here we go again. Dar ce e, mă, cu reacțiile astea? Mă așteptam și eu să fiți mai fericiți, mai bucuroși pentru mine. Mă, Cătăline, cum să spunem noi ție mai frumos? Adică, iar vii cu strâmbe acasă? În primul rând, de unde știți voi că e strâmbă? Cred că știm cu toții din casa asta istoricul tău cu gagicile. Da, mi-a arătat Andrei poze.